Salut, eu sunt Octav. Eu sunt Andrei și astăzi este luni. În clipul de astăzi vom vorbi despre mentori și importanța acestora în viața ta. Pentru fiecare din noi, mentorul poate reprezenta diferite lucruri. Acesta diferă de la situație la situație și el poate fi interpretat diferit de la persoană la persoană. Cuvântul mentor este sinonim cu cineva care este ca un profesor, un înțelept, un ghid sau un prieten. Este o persoană de la care aștepți sfaturi înțelepte și îndrumare. Un mentor are abilitatea de a încuraja altă persoană pentru a reduce din pasivitatea acesteia. Un mentor spune, sunt aici pentru tine. Deși un mentor poate fi un model de urmat, un mentor adevărat nu îi cere alte persoane să fie ca el. Un mentor spune, te voi ajuta să devii cine vrei tu. Termenul de mentor s-a transformat în timp, reprezentând pe cineva cu experiență, care împarte din înțelepciunea lui cuiva mai puțin experimentat sau care vrea să aibă rezultate. Mentorul nu este pentru a te ajuta cu bani sau relații, ci îți oferă o conduită și o mentalitate de învingător. Un mentor trebuie să fie mai experimentat, care clar are o poziție peste a ta în domeniul în care vrei să avansezi. Mentorul este o persoană ale cărei calități le vei obține în timp. Relația de mentorat poate avea foarte multe forme, de la observarea mentorului de la distanță până la telefoane, e-mail-uri sau alte activități petrecute împreună. Relația cu un mentor nu este a ta de afirmare, ci a lui de a-ți împărtăși cunoștințele. De asemenea, trebuie să înțelegi că un mentor bun este de obicei foarte ocupat, așa că nu trebuie să iei personal lipsa lui de atenție sau timp, pentru că e datoria ta să tragi cât mai mult de sfaturile lui și să muncești cât mai mult, nu este datoria lui de a ți le oferi. Mentorul de obicei este cel ales de către ucenic și nu invers. Atunci când ești pregătit mental să accepti un mentor, acesta va apărea în viața ta. Un mentor este o persoană care a fost în toate locurile în care tu te vei duce, care a făcut greșelile pe care tu le vei face, care a obținut tot ce vrei tu să obții. Pentru a avea un mentor, nu ai nevoie de contact direct neapărat. Poți să ți-l alegi și să aspiri din experiența lui, inclusiv prin articolele pe care le scrie sau prin rezultatele lui profesionale, modul în care se comportă sau vorbește. Mentorul de succes este cineva cu abilități bune de lucru cu oamenii, care știe cum să comunice eficient și să asculte activ. El trebuie de asemenea să fie capabil să rezolve conflicte, să ofere un feedback potrivit și să motiveze prin încurajări. Un mentor este de obicei o persoană care a reușit să obțină rezultate profesionale, o persoană care stabilește obiective îndrăznețe și, în mod constant, evaluează aceste obiective și depune eforturi pentru a le atinge. Dacă te gândești să-ți deschizi o afacere, alegerea unui mentor este foarte importantă. Este foarte bine să asculți de oamenii care au ajuns acolo unde vrei tu să ajungi sau care au făcut deja lucrul pe care vrei să-l faci și tu. Dar la final trebuie să iei propriile tale decizii. Mai ales dacă ești la început de drum și nu știi aproape nimic despre antreprenoriat și cum să deschizi o afacere, este foarte importantă prezența unei astfel de persoane în viața ta. Mentorul trebuie să fie foarte deschis la orice discuție. El trebuie să fie onest și la obiect și să fie capabil să-ți transmită atât veștile bune, cât și pe cele mai puțin bune, dar asta într-un mod foarte constructiv. Mentorii te pot ajuta cu aproape orice. Trebuie să cauți mentorul potrivit pentru tine în funcție de obiectivele pe care le ai. Fie că vrei să devii un bun dansator, că vrei să înveți să cânți, să devii un bun inginer sau dacă vrei să obții succesul pe plan financiar. Este foarte bine să mergi să-ți cauți mentori și să le ceri sfaturi. Uneori aceste sfaturi te pot ajuta să nu pierzi timp și bani aiurea. Se spune că atunci când un om cu bani face afaceri cu un om înțelept, la final cel cu banii se alege cu experiența, iar cel care deține cunoștințele cu banii. Ai nevoie de un mentor care comunică foarte bine și reușește să-ți transmită ideile lui foarte clar. Poți avea ca mentor o persoană la care ții foarte mult și o respecti, nu neapărat o persoană de succes, dar care a întâmpinat greutăți în drumul ei și cu toate acestea a trecut peste toate. Mulțumim pentru timpul acordat! Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să dai like, share și să te abonezi. Ne vedem și săptămâna viitoare la Despre Tine!